Parcul mare al municipiului Gherla s-a îmbogățit cu 200 de copăcei. La inițiativa Rotary Club Gherla, profitând de săptămâna școala altfel, s-a organizat o acțiune de plantare de copaci la care au participat elevi de la liceele Petru Maior și Ana Ipătescu. Vrem astfel să ajutăm parcul să se revigoreze, a declarat Ioan Matei, președintele clubului, care a apreciat intenția elevilor de a planta fiecare un copac de care să aibă grijă în timpul liber. Elevii au gustat acțiunea, învățând cât de important este pentru comunitate un astfel de exemplu. După plantare, copacii au fost udați, iar elevii au fost răsplătiți cu un pahar de suc. Activitatea s-a realizat cu sprijinul locului Silvic Deș, care a pus la dispoziție materialul de plantat. 40 de frăsini, 40 de paltini de munte, 100 de goruni, 2 tei, 3 plopi și 2 cireși. Acțiunea a fost supervizată de reprezentanții administrației domeniului public, care au indicat locurile unde trebuia plantat noi copaci și au asigurat apa pentru stropire. Ioan Matei spune că vor urma și alte activități ecologice, următoarea fiind o acțiune de igienizare a pădurii Brădeț. Am inițiat această acțiune în luna ianuarie, gândindu-ne să profităm de această săptămână a copiilor și am găsit oportun să ajutăm puțin parcul să se revigoreze și cu ajutorul ocolului Silvic Dej am obținut 200 de bucăți de material de plantat și încercăm astăzi să putem planta, iar peste vreo oră când trebuie de plantat să-i și udăm ca să se prindă. Din inițiativa copiilor am hotărât și noi și am fost de acord ca fiecare să-și ia în primire un pom pe care l-a plantat și ca atare, în timpul care îi permite, să vină să-l ude din când în când. Pentru aceasta le mulțumim și mulțumim tuturor care ne-au sprijinit la această acțiune.